laboratorul Pop Mihai. Da, păpici. Alo. Da. Bună seara, de laboratorul Salonta. Pop Mihai mă numesc, șeful de tură. Și ce doriți la ora asta? Păi am văzut că aveți ceva porc sau de vânzare sau mai mulți. Și da, dar de ce sui la ora asta? Păi acum ați de tură, doamnă. Da? Și ce vreți? Vreți să cumpărați porc de la Salonta, de la Bator? Da. Și? Avem porci. Da, așa, câți aveți? Cam o 10. Și la ce kilogram? Cât cântăresc porcii? Te rog să-ți vezi de treabă, să nu zici să te bată Dumnezeu și porcii tăi și familia ta și casa ta și viața ta. Nu ți-e rușine obrazului porcului și suni la ora asta la mine după porci? Dacă am pus porci în ziar, nu ți-e rușine porcul. Ești un porc mai mare ca porci. Dar cum e asta, doamnă? Păi, doamnă! Ești cocule. Hai să te bată Dumnezeu că nu-i avea niciun gând. Ia dă-ți drumul. N-am zis. Să te bată Dumnezeu că nu-i avea niciun gând. Dar părucea bage și băgine un pic. Când ți-a venit vreun val, să-ți aduci aminte de mine. Când a venit valul, poate ți-a luat și calul. Că nu-i avea niciun gând. Și porcul. Tu dacă ai pune un porc în ziar, eu să te sun la ora asta... Sau pe doamne, fugă și porcul chiar în ziar. Nu ți-e rușine? 8 lei porcul. 8 lei porcul. Nu e rușinatul și porcule ce ești. Tot mai mare porc ca tău nu, și a tău are 150 de kg. Auzi, Nu-ți-e doamne? rușine? Tu ești om, mă? Chiar omul. Poți numi om familia ta, dar nu ți-e rușine. Dar până nu vă legați de familia mea, că amenități-ți Nu mor. ți-e rușine să te bată Dumnezeu că nu-i avea niciun gând. Ascultă ce spun eu, să-ți aduci aminte de mine când te bate. Asta ți de primești, ascult ce spun. Da, 8 lei porcul, doamne. Porcule de cine ce ești? Numai cu 8 lei îl dați. Porcul dracului. Nu. Da, Și 8... nerușinatul dracului. Să-ți facă Dumnezeu râs de tine că nu-i avea niciun gând. Să-ți arate toată lumea, să se margă lumea, să se mieri pe tine și pe familia ta. Nu există așa ceva. Și ești crocul, drag. Tu nerușinat. Dar nu spui pas pe-n casă, doamne, cu ce-ți baltă. Tu nu-ți ție rușine, porcule. Vezi că scrii pe bărbat. Porcule de tine ce ești. Nu, gata cu porcii. Tu la ora asta. Am serios, îl vinde sau nu? Tu te închizi de la mata și o fătă de la cu ce dobitoc de tine ce ești. Nu, să chem în post, doamne. Te poți numi om? Dar știți că să chem în post. Postul porcului gras. De 8 lei. Să-ți fie rușine obrazului, să-ți fie rușine să-ți bată Dumnezeu tot ce ai mai scump lângă casa ta. Și cât neam să ținea de tine să te bată Dumnezeu că nu avea niciun gând. Doamnă, știți că sunteți auziți de o țară întreagă. Să mă audă un glob. Un glob, dar Să mă știți, audă un glob. aveți televizor. Un glob. Un glob să te audă. Puneți pe OTV să vedeți. Nu. Nu. Zic că mă să cal și închide. Serios. Da, gata, măi, că este minute naționale, ți-or mai fi bune. Alo, porcul? Ăla de 8 lei, bucata. O intrat în cocheț? Alo. Oh. Porcul. Am bagă cu țâtă. Doamne, nu-l tăiască, îl vreau viu. Da, gata. Doamne, fugi, băi, stai ce minute mergea. Da.